În acest material vom prezenta un scurt istoric al poporului kazak, punând accentul pe kazacii zaporojeni, urmând ca la final să prezentăm o poveste adevărată a luptei desfășurată în Dobrogea între lipoveni și kazacii zaporojeni. Numele de kazak vine din turcă, de la kazak, aventurier sau om liber. Kazacii au fost inițial nomazi și locuiau în nordul Mării Negre și al Mării Caspice. Erau cunoscuți ca un popor ce iubea libertatea și care a beneficiat de o serie de privilegii de la guvernul rus în schimbul serviciilor militare efectuate în folosul acestuia. Inițial, în secolul al XV-lea, kazacii erau formați din grupuri de tătari semi-independenți în regiunea Niprului. Numele de kazak a fost aplicat și țăranilor care fugiseră din Iobogie în Polonia, Lituania și regiunile Nipru, respectiv Don, unde au înființat comunități militare autonome. Scurt istoric. Kazacii își datorează originile amestecului dintre culturile asiatice și slave petrecut pe stepele rusești, care făceau parte din viața rusă încă de la primele migrații slave. Primul grup de călăreți care a primit numele de kazaci a fost unul din grupurile de tătari, descendenți ai hoardei de aur mongole, care a jefuit și a întreprins raiduri fără permisiunea conducerii tătare, fapt pentru care au fost numit kazaci de către comercianții greci și turci la începutul secolului al XIV-lea. Până în secolul al XV-lea, trupe de kazaci tătari organizate pe principii mongole, adică grupuri de 10 formând o unitate de bază, hoinăreau și atacau principatele ruse, Uniunea Lituania-Polonia și chiar Hanatul tătar. În curând, numărul lor a crescut, pe măsură ce Marele Imperiu Mongol s-a micșorat, iar teritoriul cuprins între fostele granițe mongole a rămas nerevendicat, acesta a devenit o zonă ideală pentru kazacii tătari. În curând, grupurile de kazaci au atras pe lângă tătari și ruși, polonezi, lituanieni și alte popoare din regiune. Pentru a controla cetele tot mai mari de briganți kazaci, autoritățile moscovite și poloneze încearcă să exercite o anumită formă de control asupra trupelor de kazaci, înrolându-le pentru serviciu militar ca trupe de graniță, aceștia devenind kazaci înregistrați. Astfel că prin 1620, polonezii aveau aproximativ 6.000 de kazaci înregistrați în diferite servicii. În cele ce urmează ne referim la kazacii zaporojeni. Kazacii zaporojeni au fost kazaci care locuiau în regiunea istorică Zaporojea, din centrul Ucrainei. Armata zaporojeană și-a mărit rapid efectivele în secolul al XV-lea, prin primirea iobagilor ruși care fugeau de pe moșiile feudale din Uniunea Statală Polonă-Lituaniană. În cursul secolelor al XVI-lea și al XVII-lea, kazacii zaporojeni au reprezentat o forță militară și politică puternică, care s-a implicat în conflicte sau alianțe cu Uniunea Statală Polonă-Lituaniană, Imperiul Otoman și vasalul acesteia Hanatul Crimei, precum și cu țaratul Rusiei. Nu e foarte clar când au început să se formeze primele formațiuni căzăcești în regiunea cursului inferior al Niprului, dar părerea generală este că acest lucru s-a petrecut mai înainte de invazia mongolă din 1240. Rusia Kievană, după 1299, s-a dezintegrat în state mai mici, iar mulți dintre locuitorii ei au plecat în regiunile mai sigure dinspre stepele Niprului inferior. Kazacii nu s-au sfiit să atace și să jefuiască pe toți vecinii, chiar și pe cei mai puternici decât ei. În secolul al XVI-lea, odată cu extinderea controlului polono-lituanian spre sud, kazacii zaporojeni au început să fie văzuți ca supuși ai Federației Polone din secolul al XVI-lea.
Cazacii înregistrați au devenit parte a armatei polono-lituaniene, situație care a durat până în 1699. Spre sfârșitul secolului al XVI-lea, relațiile Uniunii polono-lituaniene cu Imperiul Otoman, care nu erau oricum cordiale, s-au înrăutățit și mai mult ca urmare a jafurilor executate de cazaci. Cazacii începuseră să jefuiască în mod regulat teritoriile otomane din a doua jumătate a secolului al XVI-lea. Liderii polonezi nu-i puteau controla pe cazaci, fapt pentru care erau făcuți responsabili pentru raidurile căzăcești. De asemenea, tătarii care erau sub suzeranitate otomană lansau raiduri, în special în zonele de sud ale Uniunii polono-lituaniene. Pirații cazaci executau raiduri în porturile și orașele bogate de pe țărmul otoman al Mării Negre, aflate la doar 2 zile de navigație de vărsarea Niprului. În 2 rânduri, în 1615 și 1625, cazacii au reușit să atace Istanbulul, forțându-l pe sultan să fugă din Palatul Imperial. Mai multe tratate turco-polone au prevăzut ca părțile semnatare să oprească raidurile făcute de supușilor, dar practic nu s-a reușit luarea unor măsuri eficiente împotriva cazacilor. Polonezii au reușit la un moment dat să-i forțeze pe cazaci să-și ardă vasele cu care făceau piraterie, dar asta nu i-a împiedicat pe cazaci să facă altele. În același timp, Imperiul Habsburgic i-a angajat de mai multe ori în secret pe cazaci să declanșeze raiduri împotriva otomanilor pentru a reduce presiunile militare asupra propriilor granițe. Între cazaci exista o dușmănie care era alimentată de raidurile executate de o parte, urmată în scurtă vreme de raiduri de răzbunare declanșate de tabăra adversă. Starea de nesiguranță din relațiile cazaco-tătare a transformat întreaga zonă a graniței de sud polono-lituaniene într-o zonă de război mocnit. Numărul cazacilor a crescut neîncetat prin primirea în rândurile lor a iobacilor fugiți de pe moșiile polono-lituaniene. Cazacii aveau legături istorice puternice cu bisericile ortodoxe răsăritene, ceea ce ducea și la apariția unor tensiuni religioase cu Uniunea Polonă-Lituaniană dominată de catolici. Tensiunile dintre cele două părți a crescut și mai mult odată cu schimbarea politicii religioase a statului, care fusese destul de tolerantă, ceea ce i-a transformat pe cazaci în anticatolici hotărâți, atitudine care în acele timpuri echivala cu a fi antipolonezi. Aroganța polono-ucrainiană și nesupunerea cazacilor au dus la izbucnirea la începutul secolului al XVII a mai multor revolte căzăcești împotriva Uniunii Statale polono-lituaniene. Refuzul polonezilor de a accepta cererea cazacilor pentru extinderea registrului cazacilor a fost scânteia care a prins rebeliunea din 1648. Răscoala s-a adăugat la seria de evenimente catastrofice din istoria statului polono-lituanian, cunoscută sub numele de Potopul, care a slăbit într-o măsură fără precedent Uniunea și care a asigurat condițiile dezintegrării din secolul următor. Cazacii au influențat profund societatea ucraineană din secolul al XVII-lea și al XVIII-lea, în domenii precum cultura, administrația, armata și altele. Organizațiile căzăcești nu erau doar de natură militară, ci mai degrabă un amestec de organizații politice și politico-militare. Pe timp de pace, cazacii își câștigau existența prin intermediul ocupațiilor tradiționale, își desăvârșeau cunoștințele militare sau se ocupau de pregătirea noilor recruți. Spre deosebire de armatele altor națiuni, cazacii erau liberi să-și aleagă armele preferate. Cazacii bogați preferau să lupte în armuri grele de cavalerie, în vreme ce infanteriștii preferau un echipament mai simplu, iar pentru protecție foloseau cămășile din zale. După moartea lui Hmelnitski, zaporojenii au continuat să aibă o conducere separată de hetmanul căzăcesc,
ai cărui lideri erau hatman numiți. Zaporojenii își alegeau proprii conducători cunoscuți pentru mandate de un an de zile. Fricțiunile dintre cazacii hatmanului și cei din Zaporojia au crescut în mod semnificativ în această perioadă. După semnarea tratatului de la Cuciuc-Cainarci, prin care Rusia anexa Hanatul Crimeei, nevoia pentru o apărare a frontierei de sud de către zaporojeni a dispărut. A început colonizarea Noii Rusii. Una dintre coloniile aflate în imediata vecinătate a Zaporojii a fost Noua Serbie. Colonizarea din zonă a provocat conflicte între coloniști și cazaci legate de dreptul de proprietate asupra pământurilor, care deseori au fost violente. Hotărârea pentru dizolvarea organizației militaro-teritoriale a cazacilor a fost luată de împărăteasa Ecaterina a II-a, pe 7 mai 1775. Generalul Piotr Telechi a primit ordin să ocupe principala fortăreață a zaporojenilor și să o distrugă. În secolele 19 și 20, rușii au folosit pe scară largă cazaci în acțiunile militare și pentru a suprima activitățile revoluționare. În timpul războiului civil rus din 1918, cazacii au fost împărțiți. Cei din sudul Rusiei au format nucleul armatelor albe, iar aproximativ 30.000 au fugit din Rusia. Sub dominația sovietică, comunitățile de cazaci au încetat să mai funcționeze ca unități administrative. În prezent, sub președinția lui Putin, cazacii și-au reluat relația istorică cu Moscova, întărind forțele locale de poliție din Rusia, în special la Jocurile Olimpice de iarnă de la Sochi din 2014. Grupurile paramilitare de cazaci au luptat alături de trupele ruse în timpul invaziei din 2008 a Georgiei și au participat la anexarea Crimeei în 2014, precum și la invazia Ucrainei. Conform recensământului rus din 2010, aproximativ 68.000 de persoane s-au identificat drept cazaci. O poveste cu cazaci în delta Dunării. Lipovenii au început să sosească în delta Dunării și la Tulcea începând cu anul 1740, în grupuri de câteva zeci de familii. Cu toții erau staroveri, adică acei credincioși creștini ortodoxi care nu au acceptat reformele din Biserica Rusă și nu mai puteau suporta persecuțiile la care erau supuși de către statul țarist. Un număr important dintre aceștia proveneau de pe malurile Donului, conduși de liderul spiritual Ignat Nekrasov, motiv pentru care au fost numiți Necrasovi, multă vreme după ce au ajuns pe malurile Dunării, numele de lipoveni primindu-l mult mai târziu. Ceea ce e important este faptul că aceștia sunt o ramură a cazacilor zaporojeni, o comunitate formată pe malurile Niprului și care, datorită performanțelor militare excepționale, au fost convinși pe la 1550 de țarul Ivan cel Groasnic să plece o parte din ei pe malurile Donului pentru a păzi frontiera împotriva tătarilor. În perioada respectivă, Dobrogea și delta Dunării erau sub stăpânire otomană. În jurul anului 1800, problemele cazacilor zaporojeni stabiliți pe malurile Niprului s-au acutizat, fapt pentru care o parte dintre ei, în înțelegere cu otomanii, s-au stabilit de-a lungul Dunării ca miliții de frontieră împotriva rușilor de data aceasta. După aproximativ 150 de ani de la despărțirea celor două ramuri ale familiei cazacilor, soarta a făcut ca aceștia să se reîntâlnească aproape de Tulcea. Faptul că lipovenii ocupau deja cele mai bune locuri de pescuit și vânătoare, cazacii zaporojeni noi sosiți au trecut la represalii după o tehnică îndelung exersată. Astfel, aceștia, stabiliți inițial la Sfântul Gheorghe, pornesc în expediție militară pe cele două maluri ale Dunării, în două grupuri de câte 100 de cazaci înarmați
Ucid tot ce le iese în cale, în satele lipovenești, femei, copii, bătrâni, incendiază și înaintează spre Tulcea, într-un adevărat marș al distrugerii și turerii. Ținta lor era Dunavăț, unde doreau să-și construiască un fort militar după modelul celui de pe Dnipru, distrus de ruși. Această adevărată bază militară purta numele de Sicie și satele din jur ar fi alcătuit Raiaua, locuite de familiile cazacilor. Planul nu le reușește și cazacii zaporojeni sunt respinși de către lipovenii, care au reușit să se organizeze militar la Dunavăț, cu ajutorul primit din Tulcea și Sarghioi. Urmează un moment sângeros, acel al confruntării, în care cazacii atacă lipovenii tulceni așezați în zona actualei biserici rusești. Timp de 3 zile au loc lupte crâncene între lipoveni și cazaci, primii fiind înfrânți și măcelăriți în număr atât de mare încât oficialii otomani de la Tulcea, în primă fază indiferenți la această bătălie interetnică, au trebuit să ia măsuri împotriva cazacilor zaporojeni. Astfel, 2 dintre conducătorii cazacilor, Cavalec și Lalem, au fost chemați la Constantinopol să dea explicații. Nu au fost condamnați, dar li s-a stabilit domiciliu forțat. Lalem nu suportă sentința și se autoizolează pe o insulă de pe lacul Raslen, unde a trăit înconjurat doar de câțiva câini dresați să sfâșie orice lipovean care se apropia. Cazacii se reîntorc victorioși la Dunavăț, unde îi gonesc pe lipoveni și încep să construiască Sicia, o adevărată mănăstire fort ce avea să reziste în perioada 1814-1828, fiind supusă sultanului și adunând din satele din Raia toți nemulțumiții și fugarii din Rusia, Polonia și chiar Moldova și Vlahia. Cele 2 comunități se dușmănesc și în ziua de azi, cu toate că se trag din aceeași mare familie a cazacilor zaporojeni de pe Dnipru.